Bună seara! Bună seara, vrut să știinghisiți mătritori. Gini ne aflăm, prima beta armânească, vini joi, vinim și noi. Tra seara avem oaspi un Johnny Armân, ți se amintă Tulcea, și bânează tot, to este că să bă, Tulcea. Sterică fudule, iasti numai, gini veniși sterică, ne hârsim să avem oaspi tora seara. Gini va fly, Delicia Mihârsescu, că eu la Armâna mea media. Un proiect de suflet zăgmini și Haristo avea apareții Andrizeți Cafi Joy este podcast armânescu. Tini adun cu Alexandra Adam, cu Maria Cucliciu ținu vede duneaua maș cu vioțe a hurhi lucrurile de prota ora și cu silă te Armâna mea media. Viorel Crăciun, Tănase Cucliciu, să nu greșim. Da, Tănase Cucliciu care îndreazi grafica. Și multe alte lucruri, Delicia. Sterică tini, așa cum îngrăpsim tu hăbarea ți din Armâna mea media, BTC și Facultatea de Inginerie și Management Agroturistic, adrași de apoi un master la ASE, fuși minat în burlâchii cu adrarii Pânii și Horeca, un chiro, de apoi a fost minat și tu politic de daima de a știu de mulți ani și aproape de Armânami și de fara armânească de-au adit România. Am aprotat și prota ai de sahurhim să-mi spuni în dau lucruri de taifa ta, de păpânia ta, de știi de fumeaia de care te tragi. Eu au venit ei awații tu României, că știu că ai un istoria și ți câteva roare să ți-am jiloasă tu taifă. Este istorie și este gini să știm. Știați ti plăcăsesc să ne spui tu ahurhită îmi dau lucruri tia este lucru ți spusim și nu voi să greșesc să spun iara că ați Mutrescu poți baga întrebări sunt live-ul ți dezvârtești tora pe Facebook pe Frânza Armâna mea media și Maria vă ajută să ne spună desi asti văra întrebare tini și va să apândăsim am da va să avem liheamă oară am da va zina rada. Da, prota întrebare de câte bărnuri smitor înapoi la păpâni. De câte vrei tine, câte vrei. De alicia mi dănăsescu la străpaplu meu, papiorii ciomti, cum îl știau în hoară, papteilu ciomti, de fapt străpaplu era papiorii și fensul papteilu ciomti. Papteilu ciomti era mintat tu hoara Bijdova, este un hoară anamisa de Melnic, tora, de tu sudla Vârgăriei. Tu cărțile lui îngrăpsea Jumaiaua din Zeană, locul de amintare. Străpaplu meu, ficiorul lui Naima Marli, era vahtuit de hoară, Bijdova. Hoarele astea sunt două anamisa undelantul, Bijdova, Lipova și Șatra. De sunt armânii țează bânară sau bânează nica de Tistimelul, Schibaba, Ceamurlia din Zeană, Hagilarea, Bașchioi, Hoarele, ți le știți din județul Tulcea. Străpaplu, tu cărțile lui de amintare îngrăpsește Melnic. Paplu a meu îngrăpsește că se amintă Soho. Soho este un unic hoară Ninga Seres, mai ei erau la Câlivi în Zeană. Când de acolo este ștaifa lui Simona Halep? De alicia ei erau de adun. Și de asta fură și Tistimelul de adun. Tistimelul, mine Zbrăscu, nu mă avea că armânească, e Vasile Alexandrie, azi Duneau știi de Vasile Alexandrie. Eu s-am amintă tate. Și mine mi-am amintat tu că se bărut Tulcea. De bărnul ale mană de coașiții, mana este de soial șmâtă, barbanicea erau părnoania, și erau tot de hoarele astea bișduveai, mana e de Schibaba și manghios de apoia de Bijdova și Lipova este hoară. Eu bânar Armânia noastră anamisa de sinurile de vârgărie și de gărții. Așa este niheamă. Dai mă zic coașiții când acurhescu de păpâni și ați brăscut asintru niheamă tu mă obetea noastră armâinilor. Tu îți zic coașiții, tu cum bânăm noi anamisa de la antibileți, eu le zic că nu fu doar a lor. Părinții a lor s-a pufusiră ei, ta să amintă tu hoarațea, ta zbânează tu hoarațea. Ei și la mine, părinții s-a pufusiră ta zbânează și mi-amintu Tulcea, ei erau de paținția în Tulcea,
Fudora mea și de lihia vruita zbânețu și bânăm ghini cu alanti mileț cu care criscumpi GGDI. Asta vă zic că găsim un mileti tolerantă și care putem să bânăm cu alanti mileț de adun. Je, Constanța, Tulcea sunt de lihia că se bazi, ti poți si dați de urnechi, ti un mșată bănari de adun a multor mileți. Cum ziceți, unitatea în diversitate, zic europenii tora, de lihia, zic că și rețeta succesului, nu știu cum zic pe românește, posibil luată un bun urnechi de la noi de Tulcea și de Constanța, Dobrogea, de lihia este o zonă, iubânează tuti milesli, de semnă 18 de mileți, și bânează ghini. Canu are novur polimi, eu știu, nu știu că ce are un colantul, tricură și stănisiră. Pentru sonica este Arada, să ne întâlnisim un colantul, să ne întâlnisim o răzli, să ne întâlnisim limba a desli și pentru sonica să ne întâlnisim ca oameni un colantul. E că este, nu știu, giftul arbinez, grec, vârgar, uvreu, e că german, italian, alte mileți. Tătari, cum ați brăscoații de alante care sunt cămăniță și ca noi. Nu știu, vrei să ne spui alte lucruri de istoria taifei a ta? Ora putem să... Da, tora, noi fudulați ani că zic și țipărnoania să zici de prota era de soia al ciom tihim de tistimelu dățeau comuniști de origine nesănătoasă un zbor. Fudulați ani sunt de lihia mai multe lumăchi, a noștri de tistimelu sunt mocani de ceamurlia din zeană și mai era un lumachi de Cernavodă, cred că. Toți fură minați niheamă tu lupta asta contra comunismului, știu toți de Dumitru și cuș al Fudulea, Nicolae și Dumitru Fudulea, care fură comandarea rezistenței anticomuniste nord-dobrogene, își deau ații de lihia, fură zăcoașiții, tuti copusurile ți le-a dat, ponurile ți le-a vură taifa noastră după ți aciunsele tu hapsi și chirur comandare, ma numai și ei și alanță de învârliga. Paplu a meu tricu multe zile tu hapsi, că nu spunea eu, erau de multe permite. Sunt o vahia la zbrâm unoară, Alexandru zice că va să drăm unoară un andamus la Suțată București, eu să zbrâm de toate astea maubeți. Era un chiro mintit, tu motrită politică, ziceam așa. Da. Și atunci va și oamenii, niții ei, nu știa cum sibă Camagini, ți s-a dară cum s-a dară Camagini, și niții hăbare nu-și avea de tuti ți sărțea învârliga de ei. Și informațiile nu zicoașiți, nu ordinau atât de lișor. Ei răsminduiau că lucrează și să aibă ți zbânează și țină taifa, țină fara pentru sonii, ca fioară minduiau că va zin americanii și că va-i salvează de comunismul și de ruși, că oaia era minduiarea lor de daima. Nu futa sibă asta, că știm care fu istoria de toațel Chiro, eu ți voi zic este că multe de informații minile aprucheai de la Consiliul Național de Studiere Arhivelor Securităților din România. Multe dosare, multe frânză, cama de inghisnii de frânză, multe de ele le ghivesi, le îngrăpsi, Tazduchescu, zic așa cum erau oamenii, și ți pindea pe scânță de armânia noastră, mași de alanță soț, zic așa sibă prudoți, ca oaia era zborul. Și mă zbrăscu mai tu 4 dăți 8, tu țin dăți, când erau mintite, mă zbrăscu și tu chirolul tu anii 7 dăți, 7 ținți, până tu 8 dăți. Tu dosarul la străpaplul meu, zdipisi, meslu țichiru, tu 81 tu mai. Atunci a fost dosarul. Dosarul al tatii, a fost după Revoluție, tu protlumesc după 90. Și astea sunt de lihia lucruri. Nu le ascundem și nu o spunem. Lipsește să sixim cumva cum induiau oamenii, ca să vedem pentru sonii cum induiesc ușează. Te amintași Tulcea și așa cum zăsei și apufusi și zbânezi acolo, ți-a dat un taifă acolo. Cum o vestine armâna mai de acolo de Tulcea, că are ca baia armâni
Și nu știu, cum și țin ei a este, tută turlia, ți ține de isnafi, cum și țin limba, cum și duc mai largul adețli. Mine țin multul la Căsăbălul Tulcea, la armânii de Tulcea, la oamenii țibânează Tulcea, de lihea him în doi armâni. Mine zic tu Căsăbă am văd liga de 7-8 unii de armâni. Jali mare nu știm cât schimb, că nu ne misurară. Armâna mea de Tulcea este ei. Asta putem să zicem, că bânează, hiarbi, azbrăscu armânește ca fioara Anda Sandămăsescu, că Sandămăsescu pe un cafe, la un îmburlăchi, că la bancă, tuiții două lucru, azbrăscu armânește. Era un chiro, cred că o ajudație în zile, aveam oaspeți, neau Tulcea și urdinam și la spuneam ți-a dar armânii Tulcea. Că armânii sunt soi de lucrători, sunt oameni care zic așa, lucrează și au și tesi bună și e îmburlăchi bună. Și le ziceam, îi urdinam pe că să bă pe protagedie și le spuneam bănțele. Și le ziceam că la toate bănțele comerciale, da? Sunt directori cumândare armâni. Aveau un hopul, toate aceste bănțe erau cumândăsite de armâni. Asta vă zic că și aveau șteare și că de lihea și aveau și puterea să cumândăsească lucrurile astea. Și armâna mea de Tulcea de lihea bână multul sau și-a îndrupând multul fulcarea de Tulcea și anamisa de lucrurile care s-a drat la fulcare. Tu soții de tfară și-au de hăbare și știu că pentru sonii iți soții în Tulcea, iți armâni în Tulcea este un oaspe tinoi, este ghine apruchiat și este ghine tânesit. Și învițăm noi pentru sonii de la Așa asta va să zburăm mancloș de lucruri adrate de fălcarea Tulcea, afară iarnească de România, voi torau să înzăți așa îmi dau un nume de oameni care ajutară mult armâna mea, oameni de aclodit Căsăbălul Tulcea. Și vai simțesc niheamă și în afară de lucruri adrat de fară, ți lucru are tora tusoni, adrat vai și de alță. Când îmi aduc aminte, este un proiect acolo mult umșat cu Niclu Armănici, vai simțesc niheamă și de este lucru. Da, sunt mulți oameni care adară lucru bun. Asta hurghesc cu oțel de soni, ți știi, Niclu Armănici, este un proiect ahurhit la Biblioteca Județeană de Mariana Mergeni Iorgoveanu. Mariana ți cumândusiu un chiro Parea de Cilimeni, de la Daima Gârdinița Armânească, mas numele Tusescu 2012, 2-3 ani atunci, fur de lihea naima buni și naima mșati spectacole îndreaptite Cilimeni la spectacolul de Crăciun, Pap Crăciun. Mariana vine cu proiectul ăsta, că ea toată lucrează, toți el chiro era dascaliță de Cilimeni, educatoare, și au aș 2-3 ani de zile vine și mi-a întrebat desi Hiusimfun cu actare proiectul și zice și Hiusimfun și Mihârsescu că ți-a luat și iara Borgea, am un pâlcărie și zicem așa un pon. Câte ori te îndămăsești cu niții? Zice, una oară tu săptămâni. E că 2 ori. Ok. Și zice și atunci, de 4 săptămâni cât are meslu, 1 săptămână suri din Cilimeni la Fulcare. Nu vine răcanoară. Ne-am pona oaș de asta auzic că vine de alihea și vine și covidul de alihea și nu n-am drupă lucrurile, va zină oara va strițem și văniți va stoarnă la Fulcare că îmi șată Fulcarea, că lucrăm, că sunt oameni care de-adără copusti Fulcarea și sediu care l avem acloții și sunt multe proiecte care hurhiră și care s-a cloții. Zicești de oameni, zicem așa, care fură care tot n-a furat aproape de armâni. Aproape de armâni, vă aduc aminte și pe Corina Badea, că o știți pe Corina și că și-a avut proiecte ca fioară și Tora Vasibă și tu cum îndăseare și tu mai aproape de cum ziți de Fulcarea de Tulcea, că și Corina ea trebuie să, după un chiro, după ție și lucră tu în burluchea ei, vru și a spună tu Migdani, zic o și vrerea ți-o avea te armânami, că ea este dis armână, dis mas numele Tusescu lipoveancă sau rusă, da, și este arată. Și la Fulcare sunt oameni care îndrupâră lucrurile
De multe ori născânță cu parați, cum este Arada, că fără parați nu putem să drăm, așa alții cu lucru și de lihea prota vă aduc aminte pe domnul Popescu, ți dai ma fu un dascal ti noi tuți. Că că fu, iar amitorul la zborul acel care zice de neapărat tolerant. El fuma tolerant ca toți noi armânii, zicem așa, că dascal știa cumva cum să zbrască cu cilimenii, cu noi tuți, că noi așa chiar sânzele tu noi și câte vor ne mutăm, e că him cilimeni, e că him cam atricuți și el ca fioară știa să ne tolerează zăcoșiții toate lucrurile. Sunt uși oameni ți-am drupăr ca fioară, nu voi să dau alte nume că vai va scârtească vără și altul, tu ți-am drupăr și iar am drupăscu, mă lipsește pareeti lucru și au ai zorii că te bâroară că pareeti lucru s-a îndrează cu mirachii și nu cu parați. Lucrul îi lipsește în dreptul cu parați, pareații lucrează ca fioară lucrează cu mirachie și nu tiparați. Când anda lucrează tiparați nu iese lucrul salan. La mirachia de poazină, când ai mai multe ori de taifă și au ații părinții, păpânii, au tot n-au mari borgi, nu știu, să treacă mai largul mirachia asta, te armâna miști lucrurile armânesc. Dadile armâni lipsește. Niții ama barim să la spună niheamă de mușuteața a lucrurilor armânescu. Așa e. Sterică, așa cum zici Hurhită, a avut și un chiroan, dar a drat și în burlăchi. Lucrași tu domenia asta de adrare pânii, Horeca. Se spune cum foață el chiro, nu știu, când tu ți funai mazori, ți funai mazori, niheamă de este lucruri. Ești curto așa cu Hurhi de lihea în burlăchia tu 93, ana de bisi liceul, cu tate, dumiartul, ți chirutul 94, și în burlichea au dus malarul de adun cu mana, era un hani cu ți vindeam o piese ti Amaxi, m-a focusat și ți ziceam m-am sus pe rulmență. Era una în burliche nișată, cum se zice într-un termen de ăsta luat din anglică. Sănăduneau, da. Și de-apoi aia tricui la un alt aradă cu un lali de-a meu, andrăm un moară de gârnu, de-apoi aia de lihea drăm și o fabrică de pâine, de-apoi le împărțăm ca și este tânisit cafeul cu lucrurile lui. A avut și un restaurantul, tricui multe în burlichi, tot andrizem și alt, tot în zona asta de Horeca, un altă investiție, mi-a întrebat și când a fost greu, ca fioară lăzic la soții de la Suțata, de Emburi, că îți vreau de criza de 2000 zații, îți vreau de criza de Tora, că e criză, că nu lucrează. Și eu lăzic și să vă aduceți aminte cu futul anul 96, tu 96 am dat să lăxi cum în seara cratului și toțel chiro, ne-aduc aminte că cursul valutar la dolar era $1, 2000 de lei și după 6 mesi s-a dră $1 am vărliga de zații de lei. Avea Duneau și Minihi, unde toți cei care avea parați, cum ziceți, dați la Suțate, eu lipsea să încasez parații, vai și ziceam că erau, nu știu, 100 de milioane, ce vă zic că țineți din ei de dolari. După 6 mesi și încasați dați în ei. Asta vă zic că de ținți ori chirarea. Nu este nici criză tu două nizații, nici asta de Tora, cum fu ația atunci de toțel chiroan, dar tuti zic așa, păzarea creștea, cum zic mucanic a fost frumos din lacrimă, cafețul. Atunci a fost mult zori și câțe, și că nu aveam nici știare, nu știam cum să dară în burlichea, nu știam cum să suținem și să viglem pentru sonie. Atunci a fost, zic, mine n-ai mai zori. De-apoi are trecum și alte lucruri și... Adică un vițaș, nu știu, să dar lucru tu, domenia asta de adrarii pânii, nu știu, aveai vărâți. Cred că nu ar mâine lipsea și învățați. Cred că l-avem tu sânzul pentru sonie noi în burlichea, nu cred că îi te-am vițarii, dar lihea îți duchește acel care a înviță niheamă pentru sonii la sculii, că are niheamă carte, amintă cam multul, zorea te înveață. Zorea te înveață, zbram au alța cu un soț de-a meu de un alt armând de-a nostru Livendu, care zice că hisul la 18, 19 ani nu-i ca el. Și zice, hitiri la 19 ani mulți ai țin sudi uei. Hitul surdină cu amaxi de sudinei de evrați. Cum vrei să bă hitul ibia ca tine?
Tine aveai asta era zorea ta, lipseați mulți oile, nu mulți oile, nu aveai ți mulți acasă. Asta era da Pontosoni. Și nu imagina noi la armâni. Să ne aducem aminte, și tora vă duc cu zborul de minte, ți-l ziți, cum îi ziți, șeicul din Dubai, Chiro cu zori, amintă tineramii la o cu putere. Juneață. Da, cu giuneață. Chiro lișor și cu multă paradă să amintă bârnuri de bârnuri cu fără putere și fără lucru. Ca și este Pontosoni toată omenirea, nu așa la armâni. Asta este generală, toată lumea, tot la om, nu așa vrei. Am vițai un lucru ca fioară că singurii zoris treți, singurii ca fioară zoris să amință și lipsește siparei și de-a a hurhi cumva doar a mea te parei, te suțatele, te iemburi și alte suțate Au armânit tu sânză doar asta, să dară parei, nu para. Cred că nu. Doar văd cum, iara, ca pe șicai, noi drăm și căile au de înapoi, cum zice, aver. Zici că Oltenia anda și adrară olsit, lutus vrură cu ținții locuri, că și-a de dilinte. Și o lăzăși și armânii când vrură una actarea maxim, vrură cu ținții locuri, mă vrură și cu ținții volanii, că tu vrea să comandăsească. Și că doi armâni, doi capitani, alt zboriați. Tu vrem să fim capitani, nu știm cum zice, să ne asociem, să adrăm parei, da, și să ne un cu alantul parei ăsta, izorii mari Pontosoni și iara, noi, fara românească, chim un exemplu de parei, un urneche de ahtare parei, ți bânează nica și ți bânează și cu putere Pontosoni și cu multul lucru, numai și ți fără. Fu și minat și politică. Spui cum fizușa este domenii de acolo dinăuntru. Sudisea cum utritați o aveai din afară, tia este domenii fu țiva ahoria. Cred că nu noi alanță ți bânăm anamisa de politică, eu știu, în afară de politică, anda vedem cum este de lihia înăuntru, nu este ideea și nu e ideea mânduiere. Nu poți zic că fui minatul politică. Fu un proiect tot acel chiro, una că chiseare cu suțata de iemburi pe care noi o avem, cum îți zice, apofase și una că chiseare pe care o dăm cu comandăsearea de atunci, că vai îndrupăm cu născând din nou de iemburi. Minduiescu, că și nu turlei disculii Minduiescu, că da, este un sculii și va zic tot acum cu sculia timbiniții fu. Noi atunci avem una că chiseare, că ți cadrăm născând din omuri buni tiemburi, ca să le trezi domurile ananghe de, cum se zice, de putere politică. Și atunci, de andrupare, n-a chisim cu comandare toațel chiro, că astea sunt omurile, ei duchiră că va să amintă voturi, că până la urmă oamenii politici Minduiescu Xescu tu voturi. Noi, suțata de iemburi, și numai și noi, suțata de iemburi, mati tuți iemburi de România, duchim că este ghini să avem un minister a nostru, a iemburilor Pontosoni și nomuri noi, programe, proiecte, ca să putem să apruchem alișor parații de la Uniunea Europeană, ghini să le îngrăpsești să programele și proiecte, mai este ghini și să le bați tu practică. Că dacă nu le bați tu practică, acel care le bagă tu practică va le spargă. Și atunci, că chestia a fost de lihia ca să avem comandăsearea actărui minister, așa ajunsul mine acolo, tu tesia de secretar de stat, cum îți zice, cum fu oficial, sosul meu fu ministru, sunt chiro, și el sunt chiro și mine sunt chiro Pontosoni, lucrul este ți videm și ți adrăm noi Pontosoni acolo, ți rămase după noi. Și mai multul tinia pe care o duchim de la soții cu care lucrăm de acolo, de tu, zicem, sistemul public și centralizat, nu de tu zona asta de privat. Nu știu,
ambițăminte. Știți, le ziceam la toți atunci când mi-a întrebau că țicaftu sau ei că ziceam așiți cum duchescu, eu le zic că după ți sprăținghis de ani de îmburluchi, lipsește să ai una turlei de stagiatură, 3-4 ani de zile, dar nu mai mult. Eu mi-am 3-4 ani mai sori, nu mult. Un an de zile îi duri. Un an este cât zații? Un an este cât zații, ca să duchești cum este nu și poți să alăxești să nu multe lucruri, că nu poți să alăxești să tute. Mai este cum zici și viceversa. Și acei oameni vor lucrează un ietă ticrat, bugetari, cum le zicem noi avații, na? Oamenii lucrează ca fioară ticrat și nu vor să dar în îmburluche, lipsește să acurchească lucruri cu o stagiatură de 2-3 ani de zile la privat. Ca să tânisească acel embur ți lucrează, ti parăla lui pentru soni, ti taifa lui știi, tu ți el băgăt îmburluchea țea, că știm ghini că andahuriesc un îmburluche nez la bancă ta să iei parați, la bancă ca să da parați va să maneteți casa, curi casa taifei. Și atunci mi se pare mult ghini că tini mea, chiro de 4 ani, erai viceprezidentul asociat a tinerilor cu mirachite antreprenoriat și știai tot tiponuri livai. 8 ani fui și ați asociată fu îndreaptă din noi, să zic cu îndreptul când îl întrebam născând și ne ziceam protaoară și le ziceam care him, ți vreți voi, mă? Noi him suțata de tineri emburi de România. Ai zis de oați more, ți zori aveți cu. Iar așa, atunci adrăm un proiectul pe care îl tânisim la premierul de atunci al BOC, acel proiectul SRLD debutant, fu protaoară, anda minduim că tinerii lipsește să aproache în scântinomuri ei ca să poată să dar un nou în burlichi. Premierul de atunci a luat răsim multul și zis, e valodar. Și lua drăv cu nomul acel de bână în 2 ani de zile. Acolo fu prota curhită. Și noi, cum îți zice, ambițăm atunci, ți vă zic că conexiunea și lucrurile cu mediul politic. E ca și, nu știu, de multe ori de politică putem zidem că ajung oameni care, nu știu, vără domenii nu are cană legătură cu domenia care sunt băgați lucrează. Și la tine mi se părea mult ghini că veniți de domenia asta și știai care sunt problemele, care sunt bonurile aților de domenia de adrarie în burlăchi și puteai să vezi de apoi desi poate si badrați-va de la eu zic că adrăm că și ați dau tora două exemple pe care noi le trei, de fapt, care le adrăm și din nomuri și de proiecte. Totul Duneaua știi de Startup Nation. Startup Nation fuminduiar al Florin Gianu, soțul meu și prezidentul de la Consiliu și fu ministrul Oțel Chiro. El îl mindui proiectul tot. Și de apoi avem și noi adrăm mai largul, noi misurăm și care fură, zic așiții, care fu amintat la Cratlui după esto proiectul, tora după 3 ani de zile. Vă dăm de padi și vă spunem și pe esto. Și prota ediție și deftura ediție. De apoi avem un alt proiect, ți era numai legea prevenirii. Un om, ți pot zic că mine îl mindui sau minduiarea a făcut de la mine de a curhi, câțe. Când aveam săturată de oameni care ineau și controlau în burluchea cafețul și aflau cafețul. Când pare că era acel om că mazin în oară vără... Și 3 mesi de zile... Să caftă cărțile, îți vede și Sfântul Ghinea Drati la burluchea ta. Să nu-ți da de prota oară vără... Să caftă parați, amende, zitem, da? Amende, cum se... Mai era... Mazină deftira oară, nu știu, o altă oară și îți vede că nu întripsește ațele lucruri, atunci poate să cafte păraza, dar nu aveai un chiro de 3 mesi și să îndreți, să remediezi, să îndreți bilea care ți-o flară ei sau ți aveai tine acolo tu companie, tu în burluchi. Mazineau iar tu 2 ani de zile, tu să afla idea bilea, te amenda de prota, ți-o la parazi, nu ți mai dedeau iar 3 mesi de zile. Să zic că ordinăm cam de 500 de articol de lege toțel chirot, azi vedem care sibă e care nu hibă tu nomul ăsta. Tora după 2 ani de zile poți zic că înalătusim, nu lipsea să trițem ca nom, lipsea să avem un singur nom și zicem că toate nomurile sunt sub incidența legii prevenirii, mașațele care au un caracter penal nu. Mai iara, noi adrăm nomul, care îl bagă tu practico. În padi, tu cafi că să bă, tu cafi județ, are câte un care, zic oșiții, el abia e tânisit și hârsit când îți duci dacă tu n-amendă la vără e în burlăchi. Că ți ca și ziți și
zăcoșiții Chihielului, mașelul și i-a invitat 30 de ani. Lipsea drată, eu știu, campanii de promovare, cum zice, a nomului ăsta, nu s-a drară, noi cafeaua zbrâmgheu și este nica un om tu țibânează și pe care noi vrem să-l ascultăm cafeaua tu mic. Dar vom de alichea și nomurile de internaționalizare, ți vă zic că exporturile românești să ți cuvândăsi și mine. Iar după 4 ani de toțel chiro, sunt un lucru, ți luam tu Mirachi și mine și Florin, că oamenii care noi lucrăm ne tănisesc cu nica și ne caftă minduiarea ei, că ne întreabă cafioară. Și noi țățem și avem și conferințe de presă și tu de ți vă zică. Mai am și un pontul suflet toțel chiro și au airi iara de la noștri, cum zice, în scânța armâinții mi cu tugursiră, și public și, eu știu, nepublic și armândit că săbălu Tulcea și din Malarcu, Miduru, câțe că erau de-a noștri, erau armâni de-a noștri și nu lipsea să mi cutugursească că eu nu nițeam te... Costa Canacheu dăsi un zbor atunci. Tora vă duchește care sunt un soț armâni de Lihia și care au simfert pe lângă tine și vă schiarbă multă măduă și v-ați vezi care schiarbă multă și v-ați dat prin afară. Și și fu de Lihia a avut dichi Costa că... Doar ima multul anda fotografarea ini de la un om de aproape. Canda. Da, și de aproape și de largul nu are ceva, noi minduim cumva politica sau lucrurile cu politica românească mașa și în dreptul. Zâți tu politică și nu maș tu românească. Talentul este un zbor să dar compromisul și nu te compromiți. Nu știu cum îți zic pe românește. Este zori, ziceam. Zori, da. Aia sta drăm noi. M-ați vrei să amință pentru Sony, lipsește să dare unăturile de compromisuri, ca să poți să amință ceva, afle un, nu știu, un cale de mesi, ziceam. Da, ti lucruri ca să amință lucrul acela. Asta fu toațel chiroș, așa cum vițuși fu scurtul chiroș. Să aleți calea care aduci n-ai mapțâna zni, vai, nu știu, da, așa. Pe mine fu scurtul chiroș, nu mai mi misticai, de apoi ai învețuit de lucrurile meu, nu mi misticai tu altul. Și ațea fu misticarea pentru Sony, că noi ațea că chisearea fu un toațel chiroș și lipsea să-l băgăm tu practică programele ațele. Că altul nu nizeam, că nu aveam noi simferte care lucru. Torahi secretar general la Consiliul Național a Emburlăchilor Niț și Dimesi, din României. Să spuni că ți turli de lucru, adar aese suțată, ți adar tine acolo, ți lucrezi tine acolo și cu ți poate să ajută aese suțată, nu știu, creșterea economică. Bun, prota este unul din mai vechile suțate. Am intrat în România, tu proți ani după Revoluție, ți-a fost comandăsită de un dascal, profesor universitar dr. Ovidiu Nicolescu, ți comandăsit cama de ți-spre înghizdeanie ăsta suțată. Iara, îți duchește că este nica dascal, domnul profesor, cum îi zicem noi, e prezident de tinie azi la noi, la Consiliu, cum să zici de neavra de prezidentul Popescu, Idia și ți minduiarea au ca dascal care știu să bagă tu zigă lucrurile. După profesorul dascal Ovidiu Nicolescu, vine Florin Gianu, ți este tora la deftora mandat, da? Reținții ani de an de prezidentul, este sosul meu și cu el o drăm să zici suțata din Niț Iemburi și tora suțata asta. Noi him unul de toate ținții confederații reprezentative tu cratul România. Asta vă zic că avem reprezentativitate. Avem cam de 100 de alte suțate membri la confederația noastră. Ei că sunt suțate sectoriale, vă zic că tu tesi, ei că sunt regionale. Him toate județele. Nu există județ, nu him. Sunt suțate de mai multe suțate. Da, una confederație, da, și este. Numai și de aici e una suțată umbrelă, un consiliu, cum îl știm noi, la nivel național. Ți-adrăm noi în burlichi, nomuri, analize și viduși ca fi mesul ieșim, e că este unul comandăseare, e că este altă comandăseare, noi ieșim și țățemiu Sălătusescu, cu tine, idealichea, nu cu parlo, cum am învățat de multe ani de zile noi, și adrăm și multe nomuri. Este multă zoris, nu știu, de anda ini ideea, te un om până iasi tu padi?
Este Zori, că va să afli finanțarea, va să afli de Vasibu Paradzi, cum să-l minduiești un om ca să băghinete în burlăchi, ma cum și nu spargă pentru sone chivernisea politică care tu cu mândăseare toți el chiro. Și multe lucruri. Noi, ca fioară, am dat să alăxește cu mândăsearea politică a cratului, noi adrăm un turlie de program de guvernare a mediului de afaceri. Da? Vă zic că program de guvernare în burlăchi din România, noi băgăm toate este nomuri. V-ați vedeți de săptămână să dăm în o conferință, guvernul de Tora are 15 de proiecte luate din nomul nostru, de programul de guvernare de 2000 Noi îl părăstățim toți el chiro. Alantul guvernul țifu un an și ceva, nu l-o. Câțe că nu vrură, Tora nu-i zorea noastră câțe. Noi n-adrăm lucrurile să zățem, ca și este ghine, ca și este și argumentăm câțe este ghine. Fără partipriuri, zic oșiții, care are urechi savdă și care are urechi zveadă, ved. Care nu ved pentru sonii. Și este un lucru de mare simăsie că România sunt uținții confederația hătări, ma noi ația confederații ți are îngătan de cum zicești în burlichile nițăși de mese din România. Aței ținau putere. Avem alte confederații, că sunt alte multinaționale, ți-au putere singuri să ducă să negociază, să zbrască cu chivernisea, cu guvernul, cu cratul, cu prezidenția, cu X. Ma aței niții nu au putere. Și atunci lipsește sibă mai mult să... Ună boații, ama sibă de la mai mulță. Da. Noi him hârsiți iara că lucrurile ți-l adrăm noi îți ducheaște și îți vede, că ți că oamenii in cam mai mulță la noi. Și tu ăștia de sone, ani, videre multe suțate ți vrură sibă cu noi, că vizură că him cum să ți drept, corect, că asta vrem să adrăm pentru sone lucrurile și că așa minduim. Da? Iara, toate lucrurile sunt de negociere, nu-i ceva cu buzna de putere pentru sone, cum au betea, cu zborul. Și himună parei tora tineră, crescută de alihia, că noi crescum la suțata asta de cam de 15 de ani, mulți de noi, și soți de țară, care sunt din alte județe, ți sunt cu mândăseare și duchim că așa și putem să ne ținem în burlichea pentru soni. Sunt multe lucruri care e că n-au șteare, e că așa au simferul, vără ministrul, e calantul, vor să agudească. Și atunci noi lipsește să ieșim, să spunem că e zore, că nu este nișor, că nu a darăghine, ca fi un ministru cu minduiarea lui. Și vă zic tora că eu nu mi-a firit ca anuară, zori mare aici de 9 meși, anul ăsta ți trecut, cât zici de prota de stagiatură, avem un ministru la economie, ți cum îndăsea IMM-urile în burlichea nică și titmese din România, ți era stagiar. Protul lui lucru fu ca ministru. Și mă atin cum îndăsiși noi știari, ți se pare că tot alanță au ceva cu tine, că nu sunt obsefță și nu fac. Și fuzori, vizum, este an când fum tu criză, ți va zic că un ministru fără știare și fără experiență. Cu istoria în România, zicem, așa e fără multe. Avem mulți. Avem exemplele, de aici exemple sunt multe, noi azbrâm de asta zonă de economie, de IMM-uri, că asta ne doare pe noi și au izorea. Finanțe, eu știu, cum îi zice, fonduri europene, că sunt noi ne misticăm pentru sonii. Da, tora o altă ți azbrăm știi că tora Românie de seara, adică de seara, intră un om, eu tuti casele de marcat lipsește să mă legate la fisc. Are fiscul capacitatea să analizează toate datele astea și îmi zis eu soțul și de la Revoluție, de anda mea cățai de îmburlăchi, de ți spre ingis de ore lăxii casa de marcat. Și eu i-am spus și un cadru, l-a drai tora, eu eram în Germania, cu un caz de marcat, cred că are 50 de ani și lucrează și tora. Nu pistipsesc cu cățel și a lăxit casa de marcat, cum o lăxim noi și ca fioară, că îi tâgnește la câte un, să dară câte un om de asta. Ți sadrăm. Așa este pentru soni și cum zicești, sunt mulți oameni ce nu au să scaftă acolo. Cam azori, tu România și tu Balcani. Tu Balcani, ideea este și delicia. Sterică tine e un om mult activ și așa cum ti ved daima, când ahia cel om ți vegli zații cupii, nu una, care asi băsti să grăpsești și tu 3 zboară, cum v-ați zis că și? Prota vă zic că e orbân.
cred că este zborul care mi zugrăpsește mai magine, tu soții mi știu și nu mai soții mâini, mai soții mucani, că ca fioară zbrăscu multul de armâname și de țiaste armâname și sunt ormânii și copusul Carlo, dar și asta vă zic că am duchiare și că te este că eu armân prota. Ma, tu te este lucrurile dar că mi doare. Și atunci poți zic că eu durut și că de lihea Armând, durut? Strejul? Și perifan. Ați ne aduc aminte. Armând, durut, perifan. Țin zățea, de iartă la lian cu perifan, din frănții, zățea, tine, ni poate, lipsește să alăxești să numai. Tine nu hi fudul, tine hi perifan. Da, vachea și ți pentru sone poți zic din mine lucrurile bune. Crezi că este o bună zugrăpsare, așa cum ești. Ațele care nu este o bună zugrăpsare. Da, ațele zicoșiții care nu răsesc, nu le spunem, că nu faceți, le spunem noi. Dar are ca băiatul neau ți le zic. Noi lipsește să ne dățem, ți este mai bun și mai irbapis, zicoșiții. Așa cum zicem, și cam ta hurhit, de andare multo tineri fuși multo apropiat de lumea armânească, de lucrurile adrat, de armâname, de fara armânească de România. Să spui niheamă cum foa hurhita, știi, venturi cam de simasi sau îndreaptă andare prezidentul la Fâlcarea Tulcea. M-am semnat de lumea armânească, cu bunele că aralele le știu. De Tinghițani. Mine un ficior amintatul că să nideam la hoară ca fioară, erau armâni, cum ziceți, înainte de Revoluție, știm cum bănau armâni la hoară, eram altă turlii. Și nu para mutream așiții cu... Aveam de alică, la zbram, nu tăniseam, nu nideam la largul. După ți crești, după ți duchești, multe lucruri, după ți ghivăsești, multe lucruri te întregi și se bază întrebări multe și atunci ți caftă și apandăsi. Și de alică, după ți mi-am surai, vin multe, eu știu, informații de astea te noi te armâname, că ți-ai mai multă vreare și mai multă doară te armâname. Și mi-aduc aminte când vin de Tulcea, comandare de la Fara Armânească în cap cu Dumiartul Cardula, prezidentul Toțel Chiro, aveam mare tinii de dascal cu Costa Canacheu, cu... Era 2004, 2005, cred că aței ani. Iota Trantu de Constanța, Iota Trantu de București, la Lioane, Steriu Samara, așa și țin, sunt doi oameni care sunt unica misticast, mintist tu și Andru Păscu, lucrul Armânescu, ți vin în azbrără de noi, de armâni livență, ți adrau armâni și ți-adrar armâni te craturi, știi, nu mai știi cratul român, mai știi cratul gârțescu, știi sârbescu, știi, nu știu, te Viena, te Budapesta, lucruri pe care noi le știm, mulți armâni nu le știu, că asta este, până să nu și-au tu doar să ghivăsească multe lucruri. Și așa mi misticai tu lucrul armânescu, când aveam doar și că are mulți pântusonii care zic așa, ți zic și joacă fotbal cu topa, e că vai joacă cărți, e că vai duc la pescuit, timine nu are ahtare. Mirachea lui, nu e. Ca fiind cu mirachea lui, mirachea era de atunci și este nica lumea armânească și fara armânească pântusonii și lucrurile te armâname. Erau multe, andamusi, nideam singur, mi turnam iara, alte ori cu Nicu Chira, a voi tihi pentru sori că tolerează iara acel zbor, că Nicu Chira ahtări lucruri. Pări susținere ale Mihaela. Și că de alihea zise că hara este ta și te armâname, este că tu te alte hări care le-au alți soți sau eu știu, ți-au altă mirache. Și cam asta a fost o curhită, zic așa, Toțel Chiro, dar pe aia tu două inițiații fui aleptul prod viceprezidentul la nivel de fară, când Steriu Samara fu prezidentul după ți Costa Canacheu și de pisi mandatlu, a și fu Toțel Chiro minduiarea comandarilor că să aibă un tineri a cloții, iar un Chiro cu zorii, noi te armâni, 2013, ma nu mă te armâni tută duneaua, că știm că vine
eu știu, bileilițele avut cu Emburlichea și când nu andanuți imnă lucrurile, parcă nu ți-ai mirachea și ți-te alte lucruri. Da. Cam așa este Zorea. 2013-2016 fui prezidentul la Fâlcarea de Tulcea și avem multe lucruri care le îndreapsim. Mi se pare înainte era domnul Popescu. Domnul Popescu era, da, prezidentul. Delihia prota oară, tu 2005 fu aleptul prezidentul un altul Fudulea, Vasile Fudulea. Mai el fuma și dis de an, va în 2 mei și zise că nu are chiro și atunci a pufusiră să aducă comandarul un dascal și atunci vine domnul Popescu, care de Lihia fu un om și ea stinica că bânează și te lucrurile Armânescu știi fara de Armânească știi Fâlcarea de Tulcea și mitornul dascal, îți duchea știi că este dascal, tu multe lucruri. Eu fui zic așa n-am de năslu multe ori cu multe lucruri. Eu mine ai de-am dipat de pe tot spun cum să ți el dascal și avea altă mai multe turli de oameni. Țeadra mine de lihea mi-a prochiai de mult de ce înseamnă comandarea județului nostru, prefect, președinte de Consiliul Județean, primari, care furi tănisim pe toți, că m-ați vrei să tănisească alantul, lipsește tine prota s-a dus din ei. Alturile, care hitire? Nu hi ceva, ni nom nu ai, ni ahoria nu hi, ni antropământul nu ai și atunci ca țeam noi him cu clamuranzeană. Nu sați. Și atunci noi ne apruchem, eu mi-aprucheai și alanță, soț de Tulcea, ne apruchem multul de țeva zică comandare și fum misticați toate proiectele care fură Tulcea, ca fioare eram călisiți la toate proiectele, iar ne-aduc aminte de un proiectul care mi-a răsește pe mine și care l-a dat unul soț de noastră săptămâna filmul interetnic, iar spune toleranța n-amisa de toate mileste, noi armânii avem și filmul Automenache, avem și filmul armânii părăstăsit acloții tu plateia centrală de tu Căsăbălul Tulcea, eu tinera mea juca și cânta, nu voi Stipisescu fără să aduc aminte Parea Daima, știți toți de cântători, de jucători, ți-a hurhipit 2006 și avură ficiorii multă mirache și caiții Parei and avea un comandar era livendă. Anda nu mai avem comandar care că nu puteam să mini comandar sau domnul Popescu, lipsea să vă pântă soni unde e lichea lor și au azi ducheaște lucrurile, vedem ministerul și holul care bânează de ahâța zilii și adar ahâtea lucruri te arbâname și pântă soni sunt ună parei, câțe, ca un comandar de tăbezi de ei. La noi Tulcea nu zic așa, nu fumaxi ca să ne dizem atâta lucru. Ma ca fioară, până 2016, avem este un spectacol, ești 2017 la drumul și 2018, cred că fu ața de Sony când îndreapsim, este un spectacol de... Eu aduc aminte, o aș mult umșati actări eventuri de Pap Crăciun, cu mulți ficiuriți, mulți. De alihea, cam de 100 de ficiuriți, erau hârsiți care ineau și la Fâlcare și știau când este vinerea, tazină, scântă, joacă, joia, vinerea, multe lucruri și îi ghinete noi în mâini. S-a drară soț, s-a drară pruxinii, s-a drară fumei cu cilimeni și ia tora și aduc cilimeni la Niclu Armânici și la alte actări proiecte. Cilimeniu care, ca toți cilimenii de azi, nu parați brăscu armânești. Și atunci lipsește un actare urneche. Pentru să se vadă că are și alți cilimeni de liga de ei care pot să-ți vrească și pot să-și adă mobile. Tora mea, și prezidentul la afara armească de România. Câți ori ai pus să ajungi prezidentul? Și nu știu, cum zici lucrurile tu fară, tu ai tu chiro, iamă cam aparac simțil bânăm când nu este atât lișor să ne adunăm, nu este aici lișor să adrăm vreo eventul, nu știu, vreo altul proiectul. Da, prota Haristos soslor de comandăseare ți melepseră și țin de la stare borge pentru sonic că e o mare borge Timine după Adamov, după Steriu Samara, după Costa Canacheu și de Lihia după dasca lui Ioan Cardula, ți țănură pentru sonici criscură a este fara armânească, suțata ți este naima mare, zic, naima livendă boații te armâname tu România ma vai nu mai știu România și tu Balcan, zic, mine nu că hiu mini prezidentul, ma lucrurile se ved, că de ahâța ani de zile him suțata care
are naima multe lucruri, ți le adară te armânami și naima multe proiecte, minduieri pentru Sonic, că sunt tineri, ți minduiescu, ti dorlu, ti sinferlu armânescu și le Hristusescu, oații, și că trățem niheam pe istoria și ți armânește, ți unzește și dați zboară și turlii de proiecte de minduieri, de doare capul când vezi cu ți le tâcnește pentru Sonic, la ficiorii ăștia care au minduierile in de la vreare pentru Sonic, că au vreare terminame și că sunt ficiori care ambițară tu alte, să zicem așa, societăți, alte, să zicem, asociații, activități și ți ambițară acolo ți și implementează noi terminame. E că este o armânamea media, este un proiect care noi îl minduiam altul turlii, si bună boață de toată media armânească și vine de una oară ca si un turlii de podcast, să drăm oșiții ca si mași podcasturi armânești. N-avzăm niheamă limba de dată. Ești, mulți tineri, Mihârsescu că fură că le știu că lista este nica și că sunt mulți, vai, nu era rada sin minitora e că tine tu te de secretar general le zi săptămânalantă, nu mai largă, v-ați vedem. Sunt mulți tineri sunt o livență și ți lipsește si băuați la armânamea media. Ca să avem cuvinte multe de ei, am nu vă trec mai largu și vreau să întreb nica onoară care fură prezidenții la afară că nu băgai oară ghini. Protlu fu, domnul Cardula, Ioan Cardula. Tora nu știu desi tu 90 am da fu adrată fara fu protlu prezidentul domnul Cardula, dar Pistipsescu ca și fu. Și năstu fu prezidentul până tu 2005 am da fu aleptu 2004 am da fu aleptu Costa Canacheu. Costa Canacheu, după Costa Canacheu până tu 2010 fu Costa Canacheu, după 2013 fu Steriu Samara. Steriu Samara, după 2013 până tu 2000 inghiți fu Costa Damov. Costa Damov, Ștora? Ștora Mini. Da. Iar tu închiro cu zorii pandemie, cum să adrăm, ți să adrăm, de alihia multe proiecte, de alihia multe lucruri de adrare. Nu ne mai largă. Prota știi multul ghini. Fara nu avea o frânză pe Facebook, deci putem să îndrețem până să în comunicare. Site-ul nu este ietim. E că avem multe lucruri care le adră Fara de inghiți ani de zile. Care din autorat, ți nu le cunosc. Nu știu. Câtea fimiriți, câtea, eu știu, activități, Mutrescu, care fură, le știu și, trecură pitiale, că e Nica Lândărușii, că e Primăvara în mâinilor, București, Constanța, cât știu că Primăvara în mâinilor prota oară fu și Tulcea, unu oară fu Tulcea. Da, fu București, Constanța și Tulcea. Este învârtit că s-a cât multe lucruri și Dumnezeu nu pare nu le știe. Este tora și știi multul ghini, unul pare ți lucrează, știi site-ul, știi informațiile astea care avem multe lucruri de îndrețare. Prota fu 13 de mai, prota tu, ți lipsea să îndrețem, ți-i minte, nu? Cât copul și cât lucru, desi puteam să îndrețem, desi nu puteam să îndrețem, acolo tu platei la cunachea... E tu chiro de pandemie. Chiro de pandemie, și hârsit că... Când s-a lăxea numările de la 1 la lantă. Și eu, de alihi, Armânia, nu știu, nu am gândit că nu lipsește să aibă, zic așa, ți cât de apropiați cu him noi. Că așa erau nomurile. Mai era, funa andamusi multul bună, eu le Hristusescu la toți Armâniei, ți vineră, în caftul iertare te-ți nu putură zină și nu mai avut loc ta zină, ca hâte erau pentru Sony, nu aveam o... Nu a lăsat nomrul și locul, mai eu le zic o șiți la toți Armâniei. Nu lipsește să vă cărisiți. Armâna mea știe că 13 de mai este ziua armânilor și că noi să îndrețem un aftare eventul. Armâna mea știe că este primăvara armânilor Tusonea de marțu. Armâna mea știe că va Bănica în Dărușii, că spectacol. Astea sunt lucruri care, și eventuri, cum să ți când a să dară socru fratele tău, e că să însoară fratele tău pentru Sfântile, ți să știi când ești, nu trebuie să te lisească cam. Și scapță, ți să dară, cu o săptămână, 2, un mes dinte, care va si barada, cum va să îndreagă. Putem să adrăm, nu putem să adrăm. Și că nu lipsesc cu multe
căliseri. Tot armâna mea lipsește să știi băiestea lucruri și eu zic că... Avem dia că va zină și un chiro cam bun și că vas putem să ne hărsim mai multul de videare un cu alantul și de ahtări eventuri cu cam mult duniau. Tora fără să dezvălim multe lucruri de proiectele ți va zină, care a spus să vrei să ne spuni proiectul cam de simasii ți luai tu minte de fara armânească de România. Proiectele valideți și armâna mea validează. Nu lipsește să le dățem toraoațe. Noi lucrăm la două proiecte de lichie, avem un pon că nu știm cât schimb și că nu ne misurară și că vacheaoații va să lipsească. Și că nu va ne misură. Și că nu va ne misură. Asta este bileaia pentru Sony. Și sunt multe proiecte care noi le avem tuminduiare. Vă vedem ce putem să îndrezem cu puterea care o avem. Și aua când zic de putere, zic de chirolul pe care noi îl avem, că ca fi unde noi avem emburluchea noastră, lucrul nostru, eu lipsește să amintăm paraz pentru Sony, că mazi nu amintăm paraz, nu putem scârjuim tifară, și aua iau un zbor zis de un altul prezidentul Țitricu, zice, noi investim de parazia ficiolului tu fară armânească, de parazia ficiolului noștri tu fară, și așa de lichea pentru Sony, că de multe ori hârjuim parazia noștri. Și este un lucru care lipsește, să zicem, ca fioară, mini canarul văzbrescu de parazi, nu mai răsește lucrul ăsta, ma fără parazi lucrurile nu s-a dar. Că mași cu Mirachi și cu Tinirame și cu, eu știu, Parei, nu sunt o de liveni de lucrurile pe care le adrăm. Și armâna mea lipsește să știi, bă, că ieții pară, îl dau te armânami, este te armânami. Nu-i ticant de talentul de noi, este te lucrul armânescu. Și tora, noi să îndrăgem. Și v-ați vedeți ce lucruri v-ați îndrăgem. Avem Așteptăm cu avem multe lucruri, zic o așiții, adrate de fară, adrate de alte instituții, zicem așiții. V-ați vedem ce vă seasă pentru Sony. Eu vă zic un lucru, că tu ți-adrăm de ținerea tubană a limbii, a deslor și a armânamiei. Cum îți zice, nu ați poate să ne tuchească ei, cât ați putem noi să zbrăm și să zbânăm. Că asta este pentru Sony. Himne îngăldăsiți. Nu vrem schirem. Asta este. E că este nică limbă. E că nu există limba asta, cum zic. Atul României de că e nică limbă, dialectul și că nu lipsește să o înveață car. El a de că nu există limba asta. Și atunci, că nu există, tiții s-o zbrască. Noi himauații și-a zbrâm armâneaște. Am soț să le dămândai și le zici. Motrița stară Vasiu, live pe Facebook, pe frânza armâna mea media și va să zbrăs cu armânește. Desia să căchisiți, desia nu să căchisiți, mi pălcârsiră ca mâine să le dar rezumată sau să dăm subtitrare. Și va este Vasiu un proiect utilitor de un altă parei care să îndreagă lucrurile de media armânească ca subtitrează toate acestea interviuri, podcasturi care să aibă chiro, să aibă chiro și va fi om care va să îndreagă. Avem și un ahtare proiectul, un ahtare maubete de eu știu, emisii pe limba românească la televizie. Da? Și asta e un altul proiect, ți vă zicem. Asta voi zic că noi, pentru Sony și Pareia, care cum îndăsește fara românească, da, tot copus, tot ținerea tubană a armânamiei. Cum veți legătura cu alantii suțati, mai mult din alantii creatorii, din Balcani, nu știu, din Europa? Cum o vedeți este legătură? Bun, prota lipsește. Suțatele de la nivel european, organizații internaționale, europene, ți lipsește adratul, ti una cama sănătoasă, ligare și ordinare? Doar ți lipsește dat, nu am mini zăcoșiții, rețeta ideală zăcoșiții, dar putem să zățem și să prăxim de toate duchim pentru Sony. Și avem, nu zățem în dreptul pentru Sony, avem 3 lumăchi de armâni. Are un lumache ți slugursește Mucani, are un lumache ți slugursească Greț și are un lumache care crește an de an, și mulți de mulți, noi ți minduim prota că him armâni. E că bânăm o România, e că bânează tu eladă, e că tu sărbie, cât tot. Tora, aței ți minduiescu că sunt un prota armâni și că lipsește țână armâna mea tubană și țână limba, adesli, cultura, tu ți vă zic că package-ul ăsta armânescu, eu zic că lipsește să avem o legătură
mult mai sănătoasă și mult mai legată cu Consiliul Armilor. Că pentru Sony știi gini Consiliul Armilor fă dreptul contra pământul de la Convivența, cu praxii de la Convivența. Convivența este suțata reto-romanilor din Elveției. Ți au ponti noi termeni. Și n-andrupăscu și n-andrupără ca fioară. Câțe, că sunt idea ca noi, sunt ușei de râzgă latinichească, cum sunt ușlandinii din nordul Italiei. Și atunci ei au multă șteari și au multă praxis și nu nipsiră, au ajutat ani de zile. Ma, iara, dățeam de parei, au afu vahe, niheamă lucruri, niheamă zori, să îndrezem ațea parei care să crească Consiliul Armilor, ma nu-i lișor lucru, ți-adră Consiliul Armilor la 12 ani, tu dau inițiații, mi se pare un lucru de mare simăsie, să aduni Moscopole, cam adizați în ei de armâni, ți-ți duchească armânește, ți scânt, îți joacă, să-ți brască armânește, este un lucru de mare simăsie. Aici va zică că Consiliul Armilor lucră și adră lucru atunci. Și de atunci de ligia ca șfara, ca și alte suțate, fură, are un chiroma psefto, are un chiroma mai bun, nu ca fioară him mașinzeană. Și atunci lipsește legătura asta cu Consiliul Armilor, să o avem cam ligată, cât că noi, toate suțatele care him tu membri tu Consiliul Armilor, lipsește să îndrupăm Consiliul Armilor ca să crească. Ma legătura cu alte suțate, legătura cu alte suțate, cum o vezi? Nu, în afară de suțatele... Suțatele armânești sau xene? Și ațeale și alante. Bun, cu suțatele armânești eu zic că avem o legătură bună. Și doar ca zbrâm de suțate de Macedonie, Torbinișii, de eu știu, de Teladă, da, suțata de Atena, suțata de Veria, e că va născând ori au niheamă alăxită minduiarea ca noastră, ma iara, sunt aproape de noi de armâname. Aței de țărghii, Germanii, Franții, de Americii, noi zbrâm cât tot pentru Sony are suțata armânească, cu care noi avem legătură bună. Zic mine, asta este minduiarea mea și eu ved, că ți ca zbrâm ca fioară, că n-a zbrâm, că, eu știu, n-alăxim minduierile, n-alăxim proiectele, născânte le ia de la noi, născânte luăm de la ei și asta vă zic că bănăm de adun. Da, că l-a adusești aminte domnul Costa Canacheu, avem una întrebare de la el. Zicea și eu, a spune da urti lucruri ți la dară fara tu pareli de Europa foien e blul convivența, cum nu mutrescu și cum hima prochiasto este suțati pan-europeni. Aua era tora, deftura întrebare era de lihia de suțatele eblu, fuien și ien. Prota vă zic la ien. La ien știm ghinii, că noi rămâne him ghinii reprezentați acolo. Și când Tănisescu și ca fioară avem doi viceprezidență, tora prezidentul este un maghiar din România și îmi zis iara că lipsește să analizăm un tineri cu una tineri armână din România care se intră cu mândăseara la ien, că tora este un armână din Macedonie, nu? Și unul din Torbinișii. Este un tiner din Macedonia, din Macedonie și una tineră de Arbineșii. Nătănisescu și auații îi părcărsescu pe tot să vadă cum trecur tinerii de la ien când fură Tulcea. Este seminarul de Tulcea, eu duchir armâna mea, cum zice, acasă. Un proiectul ți iar a făcut. Da, mi-a greșit de el, mi-a greșit să zic în dreptul de atunci, da, mi-a greșit, un proiectul de mare simasie de lihia te armâna mea știe, știe suțatele europene. La Fuien avem în 2 ani de zile de an, ordinăm un parei, mai lipsește de lihia să avem un parei mai sănătoasă, mai vârtoasă, ți surdină ca fioara cloții, că Fuien este un stat de cam de 70 de ani. Ei. Nu știu, care m-ați spus, ne spui care este catastisiatura cu acel proiectul ți fu inițiat de FUN cu Minority Safe Pack? Și care este, deci știi care este ația de Sony catastasi cu acest proiectul? Ația fu o decizie politică. Știi multul ghini că politica zice că lucrurile de îndruparea mileslor este Borgia Cafiu-Crat, nu este Borgia Consiliului de la... Care v-ați zis că zdănăsi lucrurile cu acest proiectul? Mai iara este... Nu zdănăsi, că sunt totul judicot ora cu mândă seara de la Fuien, până nu-ți dipisesc până zice toate căiurile, nu zdănăsește. Ți v-ați zic că Minority Safe Pack inițiativ,
instituții de la nivel european care să îndrupa prota și prota milesli niți. Că milesli mări au îndrupând la cratlu a lor. Ți-a dar cu milesli niți. Milesli comunitățile etnice și lingvistice, cum le zic Simaua de Tsoni, Non-King States Group, cum le zic cu Tufuien, și alte turlii de zboară ei. Și cum le îndrupau? Cu proiecte pentru Sony, că nu-ți dea ca în paraziție lăsa acasă. Te lipsea să ai un proiect în care ziceai că vrei să-i sadari ceva, te adetea ta. Noi chim o bună legătură și cu Fuien, și cu Eblulu, și cu Ien. Și cum him vizuța acolo era altă parte de ta întrebare. Cum him eu zic că him vizuț ghini și când am drupăs cu minduierile noastre, duchescu că pentru Sony este mai un decizii politică ce va să întâmplă cu armânamea tuinitor. Nu că nu avem dichi, mai avem dichi și ei duchescu că avem dichi. Și tora va văzut cu ația de Sony voltă ți-o adrai la frizieni, tu nordul al Germaniei la sinurile cu Danemarca. Eu avea un muzeu a frizienilor cu toate lucrurile care le adrară de 2000 de ani, ma nu îngrăpsea iuva pe limba friziană, maș germană și engleză. Ei că frizienii sunt o milete a hore, au precunoaștere, au îndrupământul, tu muzeul la frizienilor nu îngrăpsea tu limba friziană. Și de alichea că și comândarii friziei duchiră este un lucru și cu tu gursiră muzeului și zăsire că nu-ți fați actare lucru, că lipsește, sigur, pe limba friziană. Auații noi de alichea him, iară ne îngâldăsiți, agrăpsim armânește ca fioară, că eu ți două cât tot, noi înggrăpsim armânește. E că avem o adresă, eu știu, în carte oficială, o îngrăpsim și pe mucânește, și pe armânește, și pe anglichește, ca să duchească. Ba noi îngrăpsim pe armânește. Dacă vine zborul de îngrăpseare, nu știu, știi limba armânească, știm că sunt boți care zic că nu lipsește azi, să știm să zburăm, să ducem la larg o limba armânească. Care este mindiarea ta și desi fuvără hopul anda dalihia duchiși că ți ajută că știi armânește? Prota mea îndrupaște-ți duchesc cu țihiu. Nu? De-au ai duchearea. Dar pe aia desi nu știu, mi-a îndrupaște pe mine limba armânească. Mi-a îndrupaște în danectul Balcan. E că am mirachi, neghiuții doi, eu zbrăsc cu armânește, cu un soț de meu, eram într-o ambasada Statelor Unite ale Americii de București și a zbram armânește. La un andamusie oficială, că lisiți acolo și el armân. Și de aici noi acurchim să zbrăm armânește, pașiți normal, cum zice. Și după aia ducim că him, cum zice, tu casa americană de București, și zicea, doi armâni ți-a zbrăsc cu armânește. Câțe ca și duchem prota, ca și este prota noastră chiar. Dar apoi adesea avem o ananghi, că nu avem o ananghi. Păi întrebarea este, să mai avem o ananghi mâini pe mâini de limba română, e de greacă, e de, nu știu, alte limbi, că totul Dumnezeu azi braște engleză tora. Limba oficială la Uniunea Europeană este engleza, în condiții în care Marea Britanie mai este membru în Uniunea Europeană, da? Mâini pe mâini va să vrem chineza, germana, nu știu, rusa sau alte turlii de limbi. Ma, cum am împărțit mondialantul? Cum ați ducim că him, ați him? Nu, asta este pentru să ne ducheare la cafi un din noi. Noi lipsește să ne spunem Perifania, Mirachea și pentru să ne identitatea noastră. Cafi un scârseaște ți este. Mitornu, soții ți avem la Fuien, sunt o perifai că sunt o landini, sunt o perifai că sunt o pomaci, sunt o perifai că sunt o frizieni, Madelihia. Una întrebare care ca fioară ne zic soții de acolo, că i-a întrebat frizienii de nord, ei că s-a căchesesc cu frizienii de vest, ți se bânează tora Olanda. Știți că ei nu s-a căchesesc cu acât de bine. A scăpitat. Și mi-a întrebat de si noi armânii din România, ne îngăldăsim și ne căchesim, ghinii cu armânii tărbine și ei, și zic Macedoniei, și eu le zic că ne căchesim, mi-a duchiți, că tora să zbrâm toți armânești, avații, și avem unul limbă. Și se ciuduseau cum a zbrâm idea limbă și că de alichea nu duchesc cu ți-ai zbrăs cu maș limba română sau lanța zbrăs cu maș limba greacă, ți-a zburâm noi. Și zboarele noastre nu le cunosc cu tutii. Că au ai zborul pădusone și alte limbi. Noi și italiana masa zbrăs când scântă, ei că nu știm italiana, bă, că chisim și v-ați duchim de ea. Și atunci avem o ananghi de limba armânească? Avem o ananghi de limba română? Știi cum zicea eu zic soțul nostru, grec,
Hai din moretorațiu, noi vrem să scăpăm marea limbă. Este chirdută și greaca, tine vrei să scapi limba armânească? Că duceau cu tu globalizarea asta mondială, tinera mea vahino să aibă mirache să mai zbrască limba de dadă. Și au ini de lihia, eu știu, zborul de acasă, prăxile care le ai de la dada pentru soni. Mea că veni și la zborul de taifă, de dadă și de adun cu Mihaela aveți un taifă tinirachi crescut da o fidăin, doi gioni alepță, zvăbânează. Nu știu, ți ori nimic de bană, îl dai afciorlor atei. Protas si barmâni, zduchească, sunt ciorărmâni. Noi fănătești ninca. Mi-aduc aminte de Andanicu, George și ficiorii de alihia fură crescuți și de noi și de părinții ale Mihaela și ca fiun cu zburarea lui. Soacra mea a zbraște cu ei, a zbrat din prota cu ei mucânește. Și George Andanic mi-a întrebat, zice, tata, zice, manea este mucană, de ce a zbraște ea ma și mucânește și noi a zbrăm armânește? Că eu fiu ficior armân. Cum ducea și el când avea 4 ani de zile? De-apoi ne-asim la adrăm un turli, iar mitonul la un proiect ți-l adrăm Fulcarea Tulcea, toțel Chiro, adrăm un turli de sculie armânească, aflăm un turli din om și putem să adrăm un an de zile. Și vine George acasă și îmi zice, tata, zice, tu știi ce m-a învățat pe mine, doamna profesoară? Ce te-a învățat, mă, el cum încânești? Păi noi armânii him de zămane. Ce e, mă, de zămane? Păi suntem vechi de mult, noi him de lihea, cei mai vechi din Balcani. Ca și avea zis, l-avea lipsit dascalița. Și de lihea și noi asta lăzățem și tora îi urnipsim. Educație nu adrăm noi, pentru să educația doar sculia, educația doar societatea. Noi lăzățem mași de suflet, ți lipsește să înveață de la părinți. Și Duchescu, e că de multe ori în zori să zbrască armânește, anda au ananghi de ceva, în caftă pe armânește, că știu că și ți, cum îți zice, mi cu treamburi și să aminte ca malișor. Să aminte malișor, da. Și Nicola Delihea și el de nu ara și ți-a hurhi să zbrască armânește, că n-avea pe noi, nu că îl urnipseam sau îi zățeam noi, mai el duchea că maca zbrăște tu tai armânește, ducheaște și andavaz nă cât tu gursească, nă cât tu gursește pe armânește. Că ca fi un și are, ei sunt doi ficioare noștri, mă sunt de lihea, unul ficior la meu și unul ficior la măsai, că zic așa. Și tu prosupul și tu prăxi și Duchescu te armâname și Duchescu te lucrul armânescu. Asta este de mare... Zăbânează și zvăhărsească și zvăhărsit de ei. Mea că anaprochem și de bitisită, cum zici, lucra și tu domenia asta de adrare în burlăchi, lucra și nihamă tu politică, tu zona politică, tu lumea armânească de mai mult chiro, eu mi-ndrește că fu n-ai mazori. I asti n-ai mazori. Tu care? Dumenii. Cred că zorii este să lucrezi acolo, nu te răsești. Pe mine de lihie mă răsește doar mâna, mi-a lăsește și tu e în burlăche. Politica nu este un lucru pe mine. Adică, efectiv, ca să zic așa, masa zbrâm de politică maxus. Eu mi-nduiesc că lucrul te armâname, lucrul te suțata de emburi. Emburluchea este lucrul care mi-a răsește mai mult. Prota de adică este armânamea că e de suflet și emburluchea este că lipsește pentru să ne zbâneți și ca zbâneți la ananghești de hărgiuri și de parazi și atunci lipsește de vasamință parazii și parazii mi-a minți de la emburluche. E că născând să zic că s-a mintă și de politică vahmalișor, nu duc chiar tare lucrul mine și iar amitornul nu că fui un om politic, mă fui, zic o și un om care vin ca expert, zic, ca cu șteare tu te țeara, nu că fui tu un loc politic. Și una întrebare tu pitisită, sunt o 3 în una. Știi, de la Cafe Podcast avem întrebările astea. Ți zbor armânesc cu țari hari, ți mâncare și ți cântic.
Aonie. Zbor, cred că zici de Neavra, Zămani, nu? Este zborul care mă răsește pe mine. Masa zbrâm de cântic. De multe ori, tora, ați zic în două zboară și v-am ajuns că nu le știu câte se câte. Minica fioară când ne dzem și adrăm gimbuși și de pe sim gimbuși, soții știu că am 3-4 cântice să le bag ca fioară și ațele sunt numai și un cântic. Da? Păpânia mei tu munță mă bănară, zboarele de ale Chiramanțu și acolo ațel pe anarga. Alantul cântic este îmșate hoarea vor al mâinii, m-alea sparseră pe gânii, îmșată hoare gramul stea lănătopea. Tora, de alihia... O sparsi ali pașa. O sparsi ali pașa, de alihia tora mas be întreb nu le știu zboarele. Ma andale cântă și le hârsim cu ele, le niintu te zboarele și de alihia tu soni, acel de soni cântic este cânticul Alexandru, acel marele pe care îl bag minica fioare, să-i bag fioare să-l cântă tahinările. Sau eu care să nu indus că sau hari piperchili. Pe mine mi-a răsesc cu toate mâncările românești, să-și de lihea și piperchile din Icate sau țărgăsite, păstrămălul, e când el a dratul cireapul, așiții, încheamă magini călit, nu acel el a dratul tupită cu tu pâine, cum ziți, care să dar așiții cam. Ia nomatli. De mare, mai mult mi-a răsește dulțemea și atunci plăcinta armânească este de alihea mâncarea care mi-a răsește mai multul și câțe că și nu este un mâncare ți umăți ca fioară, ți-ai mași pe aradă și că zăsești de știi chirolul anda fui tu te de secretar de stat tu chirolul anda fu zua mea și tănesi soții de la minister cu măcări armânești. Drai un actare tini și de alihi a răsit multul plăținta, nu știau ție și eu lățeam că este fărină cu zahăr și cu stafide. Și nu se duseau cum poate cu actare ingrediente să iasă un actare nestimată. Adică serios. Cam ăsta sunt. Hărios timaveta de tora seara, să Hristusim te lucrurile ți la dar, tu iți domenii tu care lucrezi. Știi armânami mai multul. Dit mă cu tine, eu nu știu, ține mintea și îmi dau lucruri. Țin si pare de simasie să le spunem că tot na lipsește smutrești să știi să dari parei. Că atunci când vrei să dari un lucru, când lipsește smutrești să ții cale de mesi poți să afli. E calea care aduți neama țâna zinii. Și că mas vrei să tinisit de alanță lipsește protatini sport să tingi. Canda astea sunt ațeali trei lucriți nearmasi rașiți tu minte dit moabetea noastră. Harisă multunica unoară care îți vrei ziți un zbor tu bitisită. Când a zis că hidasca la și le rădăpsi și știm că ai multă știare și știi toate lucrurile astea. Prota văzut Hrăstusescu avea diznou pareia de la Armâname Media care adrață actare lucru și pareii care lucrează te Armâname. Cât zăsești de tine, voi să aduc aminte tu Sonic, ca seara fuzua cratlu eu noi bănăm România și noi fara românească ghinuim cratlu și ghinuim pe toți românii și pe toți cetățenii români, ți bânează ei că sunt de un milete, ei că sunt de altă milete și de lihea ți doar mă mare sibăte un crat eu tine bâneți, decât o ațel să spui ți-adră miletea ta, ti cratlu eu bâneți. Și așa cum știi, aseara îndreapsim acel videoclip care are numai armânii care au făcut România Mare și au avut să Hrăstusescu ale Angela Iosif te lucrul ți l-a drăfu una și ți un proiectul tu 2 zile, ți fu îndreptul tu 2 zile, pe Hrsescu cum și șat multul și de alichea scurtul. Protația Angela că va lua întreagă de 13 de minute și zici care nu trăiască 13 de minute, lipsește să drăm 4-5 minute, ma nu avem chirou de toți armânii care într-o pâră pentru Sonic cratul românesc, cum fu un unică doar pe care noi, fara armânească, de adun cu Angela Iosif, o îndreapsim ti cratul România, eu noi bânăm. Și așa cum zicești, lipsește prota stănisești să mas vrei să proiectinii. Noi tinisim și avem nădia că vă schimb și noi tinisiți. Lipsescu că... Și pisipsică nu vă să vedem vași cu nădia.
Cât cam Aonia vai sim tunisiți. Care știi? Ma, pentru Sony, și este. Dățem noi să nu nemaș cu Nudia și să amintăm în două lucruri din noi te armonami. Și a o altă ța fu și a eu Andrei, are și armâințe sunt Andrei ca Andrei și le zic nică onoară trămulți ani. Zbânează și că au numai după Andrei Șaguna, marele nostru armând de Ardeal. În sărbătorile, sărbători tânisite cu harau, strițeți, cârciunul hârios, anamisa de taifa și cum este arada armânească și să ne vedem sănătoși de an. Eu avem alte proiecte, alte lucruri ce vrem să îndrăzem de armânare. Sim Ghini, sim tu numir și să ne vedem și alante joi cu altă oaspete de tinii. Haristau multo, te tu stimu trei rătora seara. Hristos, bănați!